Dormeau adânc sicriele de plumb și flori de plumb și funerar vestmânt. Stam singur în cavou și era vânt și scârțâiau coroanele de plumb. Dormea întors amorul meu de plumb pe flori de plumb și-am început să-l strig. Stam singur lângă mort și era frig și atârnau aripile de plumb. Stătea tăcut ecoul meu de plumb în ziduri reci cu umbre fără nume. Plângeam încet și nu era pe lume decât suspinul greu de plumb și noaptea grea cu cer de plumb. Simțeam cum cade timpul peste mine. Strigam în gol și nimeni nu venea, doar visul mut pierdut de plumb. The leaden coffin slept the deepest sleep, with leaden flowers and funereal dress. I stood with just the wind within the vault, and cracking wreaths of lead. My leaden love lay turned away in sleep. Upon the leaden flowers I called his name. I stood in cold alone beside the dead, and from him hung his wings of lead. My leaden echo lingered mute and still within cold walls with shadows without names. I wept in whisper, and nothing in the world, only that heavy sigh of lead remained. And in the Heavy night with leaden sky, I felt time falling down on top of me. I cried into the void, no one would come, only the voiceless lost dream.